fondant, o punem așa pe zahăr și să colorăm cu roșu. Aici am roșu și să luăm cu sobitoarea puțin. Am să iau așa puțin colorant cu scobitoare și punem așa peste fondantul nostru. Închidem căpăcelul și acum să colorăm. Așa, dăm deoparte și luăm. Și închidem așa. Și dăm prin zahăr să nu se piască de degete. Să facem roșu. Vedeți? Așa. Și apoi o să facem câteva forme. Astăzi o să facem un ruj, o trusă de machiat, un parfumel pentru fetiță. Fondantul îl punem în folie alimentară și îl ținem ca să nu se usuce. Dacă îl vrem mai roșu, mai adăugăm puțin colorant. Ia. Și acum amestecăm. Ne ajutăm cu zahărul pudră și amestecăm totul bine. Și o să-l punem așa în folie. O rupem. Și îl punem și facem albastru și verde acum. Vedeți, eu am făcut și puțin galben și să le facem și puțin verde sau albastru. Cred că și albastru și verde o să facem. Așa, și voi lua, aici avem culorile, voi lua verde cu scobitoarea, voi pune puțin colorant așa. Și acum amestecăm. Vedeți? Și facem verde. Bună ziua, bună ziua, bine ați venit la prăjitor cu camelia și bucate gustoase. Ia uitați, vedeți? Și acum o să punem în folie transparentă, să nu se usuce, trebuie păstrat în folie. Așa, și o să facem albastru. De aici am să mai iau o bucățică de fondant. Deci din aceste bezele a ieșit această culoare rozie. Ia uitați. Și punem și facem albastru. Și închidem. Îl închidem și îl ținem așa acoperit în folie. Și am să iau puțin albastru. Și cu o scobitoare am să pun aici peste. Dai puțin amidon. Și punem albastru. Închidem și punem la loc. Și punem tot așa în folie transparentă, să nu se usuce culoarea noastră albastră. Aici am folie, o rupăm două. Și acum vom încerca să facem și puțin negru, ca să facem rujul. Partea din plastic, aici. Aici avem puțin negru, vedeți? Și am să-l țin. Vedeți? Cum se lucrează foarte, foarte, foarte bine. Așa. Și voi tăia două cerculețe.
Îl lucrăm așa bine cu mânuța și apoi îi dăm formă. Am să rup așa o bucățică. Restul punem în folie să nu se usuce. Și tot timpul înainte de lucru se amestecă puțin cu mâna să se încălzească. Așa. Și acum să încercăm să facem un ruj. Așa. Ne ajutăm cu amidon să nu se lipească. Așa, vedeți? Să facem aici partea de jos de la ruj și aici o să închidem cu un căpăcel. Așa. Și vom tăia așa patru culori, galben, verde, albastru, punem restul. Așa. Și tăiem. Vedeți? Tăiem așa. Punem în folie. Acum strângem așa bine. Așa aici. Le voi lipi. Și din aceasta voi face căpăcelul. Voi face o margine încet, încet și cu răbdare. Deci încet, încet le dăm forma la fiecare. Aici o să fie căpăcelul. Așa, și o să le punem toate pe tort. Vă pup!